Expunerea online a unor piețe valoroase a fost o soluție optimă pe care cei de la Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva au adoptat-o pentru păstrarea legăturii cu vizitatorii pe perioada pandemiei. Măsurile de siguranță sanitară rămân valabile în continuare, iar activitatea cu publicul este restricționată în bună măsură. În atare condiții, cei de la Muzeul din Deva continuă activitățile online, prezentând publicului exponate nu doar de la sediul central, ci și de la subunitățile din județ ale instituției. Am încercat să facem cât mai mult pentru publicul nostru fidel, să spunem așa. Am început să expunem piese mai mult în mediul virtual, online. Au fost prezentări de piese din cadrul tuturor secțiilor și de la Muzeul din Deva, dar și de la cele din teritoriu, Orăștie, Brad, Sarmizeghetusa, au fost prezentări de obiective, de monumente istorice de pe teritoriul județului Hunedoara, astfel încât am încercat să ținem legătura cât mai mult cu vizitatorii. În acest context, publicului virtual îi se propune spre vizualizare un obiect aflat în patrimoniul Muzeului de Etnografie și Artă Populară Orăștie, fiind vorba despre o carte poștală militară gratuită din timpul celui de-al doilea război mondial. Mai multe despre acest exponat se pot afla accesând pagina de Facebook a Muzeului Civilizației Dacice și Romane din Deva sau de pe site-ul instituției.